Preotul din Valea Umbrelor. Părintele Grigore își strânse micul bagaj în valiza veche de piele, moștenită de la tatăl său. Mâinile îi tremurau ușor, nu din cauza frigului, ci din cauza visului care îl chinuise toată noaptea. Văzuse un sat cufundat în ceață, o biserică cu uși care se deschideau singure și ochi roșii care îl priveau din întuneric. Se trezise lac de sudoare cu un strigăt înăbușit. Câteva ore mai târziu, episcopia îl anunțase despre noua sa parohie din Valea Umbrelor, un sat pierdut între dealurile abrupte ale Carpaților. Coincidența îl înfiorase. Nimeni nu-i oferise prea multe informații, doar că ultimul preot părăsise biserica în urmă cu 6 luni, iar sătenii aveau nevoie urgentă de un păstor spiritual. Sunt oameni buni, dar diferiți, îi spusese bătrânul episcop, evitând privirea tânărului preot. Au nevoie de cineva puternic în credință. Apoi, când credea că Grigore nu-l mai aude, episcopul șoptise pentru sine: Dumnezeu să te aibă în pază, fiule. Poate tu vei reuși unde ceilalți 5 au eșuat. 5 preoți, nu unul, dispăruseră în Valea Umbrelor în ultimii 10 ani. Dar această informație fusese îngropată adânc în arhivele episcopiei. Drumul spre sat părea interminabil. Șoseaua principală se transformase într-un drum forestier, iar acesta într-o potecă ce șerpuia printre stejari bătrâni. Ceața se lăsase de vreme, deși era abia începutul după amiezii. La un moment dat, Grigore opri mașina. În mijlocul drumului, o căprioară zăcea sfâșiată. Nu era vorba de un accident obișnuit. Animalul fusese literalmente dezmembrat, iar sângele încă era proaspăt. Ce fel de animal ar putea face așa ceva? Se întrebă el, simțind un nod în stomac. Când își ridică privirea în lemni, la marginea pădurii, 3 siluete îl priveau nemișcate. Păreau umane, dar ceva era în neregulă cu proporțiile lor. Când clipi, dispăruseră. Cu inima bătând să-i spargă pieptul, Grigore acceleră. Câțiva kilometri mai târziu, observă ceva în oglinda retrovizoare. O siluetă întunecată care alerga în 4 labe pe mijlocul drumului, urmărindu-l cu o viteză imposibilă. Apăsă pedala de accelerație până la podea. Când în sfârșit zări primele case din piatră și lemn, soarele era deja ascuns după creste. În mijlocul drumului principal stătea un copil, nemișcat, privind mașina care se apropia. Grigore frână brusc. Copilul nu clipea, nu se mișca. Avea ochii complet negri, fără alb, iar pe bărbie îi se prelingea ceva care semăna cu sânge uscat. Bine ați venit, părinte, spuse copilul cu o voce care nu aparținea unui copil. Apoi zâmbi, dezvăluind dinți ascuțiți și fugind în spatele unei case. Un bătrân care tăia lemne în fața casei își făcu semnul crucii când îl văzu. Bună ziua, salută părintele Grigore. Știți unde pot găsi biserica? Bătrânul îl privi lung, apoi arătă spre capătul satului. Acolo, părinte, dar poate ar fi mai bine să vă întoarceți de unde ați venit, nu în seara asta. Grigore zâmbi confuz. Am venit să slujesc, mâine e duminică. Nu toți din sat vin la biserică, părinte, șopti bătrânul, privind în jur ca și cum s-ar fi temut că cineva l-ar putea auzi. Și nu toți cei care vin pentru rugăciune. Ignorând avertismentul bizar, Grigore își continuă drumul. Observă cum perdelele se dădeau la o parte când trecea, cum copiii erau chemați rapid în case. Un sentiment straniu îl învălui, ca o mantie rece. Biserica era o construcție modestă din piatră cenușie, cu o turlă simplă ce părea să străpungă cerul. Casa parohială de alături era în stare bună, dar avea ferestrele acoperite cu scânduri groase de lemn. Într-un cui bătut în ușă, găsi cheia. Interiorul casei părea nederanjat, cu excepția unui detaliu macabru. Pe podea erau urme uscate de sânge care duceau de la ușa din față până la ușa din spate. Semănau cu urme de târâre, ca și cum cineva rănit grav încercase să se târască afară. Grigore simți un miros ciudat venind dinspre pivniță. Deschise ușa ce dădea spre scările întunecate și lăsă lumina lanternei să pătrundă în bezna de dedesubt.
În mijlocul pivniței era un cerc desenat cu ceva ce semăna teribil de mult cu sânge uscat. În interiorul cercului, simboluri străvechi pe care nu le recunoștea. Îngrozit, închise ușa pivniței și o blocă cu un scaun. Se întoarse în bucătărie, unde pe masă găsi un jurnal cu scoarțe din piele. Părea vechi de secole, dar paginile conțineau scrieri recente. Îl deschise și citi primele pagini. 5 ianuarie. Sătenii sunt rezervați, dar respectuoși. Simt că ascund ceva. Azi am văzut un ritual ciudat la marginea pădurii. Câțiva săteni dansau în jurul unui foc, cântând într-o limbă pe care n-am recunoscut-o. 12 februarie. Bătrâna Ana mi-a spus astăzi să nu ies niciodată după apusul soarele în zilele de lună plină. Când am întrebat de ce, a refuzat să-mi răspundă. Noaptea trecută am auzit urlete venind dinspre cimitir. Când m-am uitat pe fereastră, am văzut siluete dezgropând morminte. 28 februarie. Am găsit un mormânt profanat. Cadavrul dispăruse. Când am întrebat primarul, mi-a spus că e vorba de superstiții vechi. Unii morți trebuie ajutați să nu se întoarcă. 15 martie. Astă noapte am văzut ceva imposibil. O femeie pe care o știam din sat s-a transformat sub ochii mei. Era în grădina casei și nu știa că o privesc. Corpul ei s-a contorsionat, fața ei s-a alungit, dinții i-au crescut. Apoi a sărit gardul într-un singur salt și a dispărut în pădure alergând în 4 labe. 20 martie. Astăzi am observat ceva straniu. Jumătate din sat a lipsit de la slujbă. Aceiași oameni care lipsesc în fiecare lună, întotdeauna în aceeași zi. Cei prezenți aveau zgârieturi și vânătăi pe care încercau să le ascundă. O fetiță mi-a șoptit că ceilalți sunt la vânătoare. 10 aprilie. S-am confirmat. Jumătate din sat sunt strigoi. Am văzut transformarea cu ochii mei. Trebuie să fac ceva. Am găsit un ritual de exorcizare în cărțile vechi. 14 aprilie. I-am confruntat. 4 dintre ei au venit la mine noaptea. Ochii le străluceau roșu în întuneric. M-au avertizat să tac. Mi-au spus că preotul dinainte de mine nu i-a ascultat și acum face parte din ei. Nu am înțeles ce au vrut să spună. 20 aprilie. Am încercat ritualul de exorcizare pe unul dintre ei, pe ascuns. A funcționat parțial. Blestemul e prea puternic, prea vechi. Strigoiul s-a zvârcolit de durere. Apoi ceva s-a întâmplat. Jumătate din el a revenit la forma umană, dar cealaltă jumătate, Doamne, ajută-mă, ce-am făcut? Restul paginilor erau pătate cu sânge uscat. Pe ultima pagină rămasă, scrisă cu sânge, nu cu cerneală, o singură propoziție scrisă cu litere tremurânde. Ei nu sunt ceea ce par, sunt mai vechi decât biserica, mai vechi decât crucea. Vin după mine, ei nu mor niciodată cu adevărat, Dumnezeu să ne ierte pe toți. În spatele jurnalului, Grigore găsi o fotografie îngălbenită de vreme. Arăta actuala congregație a bisericii cu 10 de fețe zâmbitoare. Când o privi mai atent, observă că în spatele grupului, parțial ascuns în umbra bisericii, era chiar el, Grigore. Dar fotografia era veche, de cel puțin 30 de ani. Grigore închise jurnalul, simțind un fior rece pe șira spinării. Privind pe fereastră, observă că întunericul se lăsase complet. Luna plină strălucea deasupra satului, aruncând umbre lungi peste curțile oamenilor. Un zgomot de pași îl făcu să tresară. Cineva bătea la ușă. Părinte, o voce de femeie se auzi, sunt Maria, de la Consiliul Bisericesc. Am venit să vă urez bun venit. Grigore deschise ușa. În pragul acesteia stătea o femeie de vârstă mijlocie, cu un coș acoperit cu un ștergar curat. V-am adus ceva de mâncare pentru prima noapte, spuse ea, întinzându-i coșul. Mulțumesc, e foarte amabil din partea dumneavoastră. Maria își mușcă buza inferioară, ezitând. Părinte, trebuie să știți ceva despre satul nostru. Nu toți locuitorii sunt ca noi. Ce vreți să spuneți? Jumătate din sat, șoptia, sunt strigoi, ființe care trăiesc între lumea morților și a viilor, se hrănesc cu sângele animalelor, iar uneori vocea îi tremură.
uneori când foamea e prea mare, cu sânge omenesc. Grigore o privi neîncrezător. Doamnă, cu tot respectul, astea sunt superstiții. Vă rog să mă credeți, continuă femeia. Ultimul preot a aflat adevărul și a încercat să-i exorcizeze. L-au făcut să dispară. Nimeni nu vorbește despre asta de frică. Și de ce îmi spuneți mie toate acestea? Pentru că mâine e prima duminică după lună plină. Ei vor veni la biserică, slăbiți după transformare, căutând iertare. E momentul în care sunt vulnerabili. Femeia scoase din buzunar o cruciuliță de argint. Purtați-o tot timpul. Argintul îi ține la distanță. Înainte ca Grigore să poată răspunde, un urlet îndepărtat sparse liniștea nopții. Maria tresării. Au început vânătoarea, șoptia. Încuiați ușa și nu ieșiți până dimineață, indiferent ce auziți. După plecarea femeii, Grigore rămase în mijlocul încăperii, ținând cruciulița de argint. Parte din el considera totul o nebunie, dar cealaltă parte, cea care simțise privirea ascunsă de când intrase în sat, tremura de frică. Urletele se intensificară, mai apropiate acum. Stinse toate luminile și se apropie de fereastră, trăgând ușor perdeaua la o parte. În lumina lunii, văzu siluete mișcându-se prin sat. Nu se deplasau ca oamenii obișnuiți, erau mai rapide, mai agile, ca niște prădători. Unele alergau în 4 labe, altele săreau de pe un acoperiș pe altul cu agilitatea unor feline. În fața unei case, câteva dintre ele se opriră. Cu groază, Grigore văzu cum trăgeau afară un bărbat care se zbătea și țipa. Îl înconjurară, formând un cerc în jurul lui. Apoi, ca la un semnal nevăzut, se năpustiră asupra lui. Țipetele încetară brusc. Una dintre siluete ridică capul și păru să adulmece aerul. Fața ei era transfigurată, nu mai semăna deloc cu cea a unui om. Maxilarul era alungit, ochii străluceau roșu în întuneric, iar gura plină de colți ascuțiți era mânjită de sânge. Apoi, lent, își întoarse fața spre casa parohială. Grigore lăsă perdeaua să cadă, dar era prea târziu. Știa că fusese văzut. Pași rapizi se îndreptau acum spre casa lui. Se retrase în camera din spate, căutând disperat o armă, orice. Găsi doar un crucifix mare de argint pe perete, îl smulse și se pregăti să se apere. Ușa de la intrare se deschise cu o izbitură. Pași lenți, aproape jucăuși, se auzeau în hol. Apoi o voce de copil, aceeași pe care o auzise mai devreme. Părinte, mi-e foame, am venit să mă spovedesc. Închicotit înfiorător urmă. Apoi alte voci se alăturară, șoptind, râzând, venind din toate direcțiile. Erau în casă, se deplasau prin pereți, prin tavan. Îți place satul nostru, părinte? Ai venit să ne salvezi sufletele? Râsete. Noi nu mai avem suflete, părinte, nu de foarte multă vreme. O mână cu gheare sfâșie perdeaua din spatele lui. Grigore se întoarse și lovi cu crucifixul. Un șuierat de durere se auzi, iar mâna se retrase, fumegând acolo unde argintul o atinsese. Are argint, țipă o voce, luați-l! Ceva greu se prăbuși prin tavan, aterizând în fața lui. Era un adolescent, dar corpul său era contorsionat într-un unghi imposibil. Capul îi se roti complet, privind în spate, apoi reveni cu o mișcare bruscă. Zâmbi, dezvăluind rânduri multiple de dinți. Bine ai venit în Valea Umbrelor, părinte. Ai venit să ne salvezi sau să ni te alături? Grigore deschise ochii în lumina zorilor. Era întins pe altarul bisericii, înconjurat de lumânări aproape arse complet. Nu-și amintea cum ajunsese acolo. Ultimul lucru pe care și-l amintea era creatura contorsionată din casa parohială. Se ridică cu greu, simțind dureri în tot corpul. Veșmintele îi erau sfâșiate, iar pe piept avea zgârieturi adânci care formau un simbol ciudat. Când încercă să se ridice, observă că în jurul altarului era desenat un cerc complex cu simboluri arhaice, exact ca cel din pivnița casei parohiale. Pe pereții bisericii, icoanele plângeau. Lacrimi roșii se prelingeau din ochii sfinților pictați, formând dâre care picurau pe podea. Când Grigore atinse una dintre picături, își dădu seama că era sânge proaspăt.
În spatele altarului, unde ar fi trebuit să fie icoana lui Isus, era acum un tablou înfățișând un bărbat cu coarne și ochi roșii. Deasupra tabloului, cineva scrisese cu sânge: "Adevăratul nostru păstor." Clopotul bisericii începu să bată singur, anunțând începerea slujbei. Ușile masive de lemn se deschiseră larg, deși nimeni nu le atinsese. Biserica din Valea Umbrelor era plină. Sătenii, îmbrăcați în hainele lor de duminică, așteptau începerea slujbei. Dar erau altfel decât îi văzuse Grigore în ziua precedentă. Ochii lor erau goi, priviri moarte fixate în gol. Unii aveau răni evidente, alții păreau să fi murit de mult timp, pielea cenușie, trasă pe oasele proeminente. Ușile sacristiei se deschiseră și părintele Grigore intră îmbrăcat în veșmintele preoțești. Era palid, cu cearcăne adânci, dar privirea îi era fermă. La gât purta cruciulița de argint dăruită de Maria. Pe mâini avea mănuși, ascunzând rănile din timpul nopții. Astăzi, începu el cu o voce care umplu biserica, vom vorbi despre păcat și iertare. În timp ce vorbea, privirea îi trecu peste fețele din biserică. Jumătate dintre ele evitau contactul vizual, ascunzând urme de zgârieturi și vânătăi proaspete. Cealaltă jumătate îl privea cu teamă și speranță. "Știu ce sunteți," spuse el direct, provocând un murmur în asistență. "Știu ce se întâmplă în acest sat." Un bărbat din primul rând se ridică, arătând dinți neobișnuit de ascuțiți. "Și ce veți face, părinte? Veți fugi ca predecesorul dumneavoastră?" Grigore își ridică privirea. "Nu, am venit să slujesc tuturor copiilor lui Dumnezeu." Făcu o pauză. "Chiar și celor care s-au rătăcit în întuneric." Surprinderea se citea pe toate fețele. "Nu vă voi exorciza," continuă el, "dar vă voi oferi o alegere. Puteți continua să trăiți în umbră, răpind viețile altora pentru a vă susține propria existență blestemată. Sau puteți căuta răscumpărarea." "Nu există răscumpărare pentru noi," strigă cineva din spate. "Există întotdeauna o cale," răspunse Grigore, desfăcând o carte veche. "Am petrecut noaptea cercetând texte vechi. Există un ritual care poate să vă redea umanitatea. E dureros și mulți nu vor supraviețui, dar cei care reușesc vor fi din nou oameni." Tăcerea se lăsă peste biserică. "Aceasta este prima și ultima mea slujbă în Valea Umbrelor," anunță Grigore. "Cei care doresc răscumpărarea, rămâneți după slujbă. Ceilalți plecați și nu vă mai întoarceți niciodată la această biserică." Slujba continuă în liniște. La final, spre surprinderea lui Grigore, nimeni nu plecă. Toți sătenii, atât cei vii cât și strigoi, rămaseră pe locurile lor. "De ce?" întrebă el confuz. O femeie cu ochi întunecați se ridică. "Pentru că suntem obosiți, părinte, obosiți să trăim așa, jumătate din sat împotriva celeilalte jumătăți, obosiți să ne temem unii de alții." Grigore deschise cartea veche. "Ritualul va dura toată noaptea. Mulți nu vor supraviețui." "Ce altă șansă avem?" întrebă femeia. Când luna se ridică din nou deasupra satului, urletele care străpunseră noaptea nu erau de vânătoare, ci de agonie. Din biserică ieșeau lumini stranii, iar fumul mirosea a sulf și smirnă. Ritualul era mult mai întunecat decât Grigore le dezvăluise. Necesita sacrificii pe care un preot obișnuit nu le-ar fi putut face. Sătenii care fuseseră strigoi de generații întregi se zvârcoleau pe podea în agonie, în timp ce demonii vechi de milenii erau smulși din carnea lor. Corpurile se contorsionau în unghiuri imposibile, oasele trosneau și se rupeau, dar continuau să se miște. Din gurile lor ieșeau voci care nu erau ale lor, vorbind limbi moarte de secole. Pielea unora a început să se topească, dezvăluind dedesubt forme hidoase, fiare ancestrale prinse în capcana cărnii umane timp de generații. Alții începură să vomite un lichid negru care se mișca singur pe podea, căutând gazde noi. Grigore, recitând incantații din cartea veche, călca cu picioarele goale prin lichidul negru, care se retrăgea șuierând la contactul cu el. Pe măsură ce noaptea avansa, transformările deveneau tot mai grotești.
Unii dintre strigoi începură să se contopească, formând abominații cu multiple capete și membre. Grigore, cu ochii injectați și vocea răgușită, continuă ritualul, tăind cu un cuțit ritual simboluri în propria sa carne pentru a hrăni puterea exorcismului. O femeie bătrână, dintre cele care nu erau strigoi, căzu în genunchi lângă altar. "Ce ai făcut, părinte? Ce ai deschis?" șoptia îngrozită. "Ăsta nu e un exorcism, ai deschis o poartă." Într-adevăr, în mijlocul bisericii, aerul începuse să se onduleze. O fractură în realitate se forma lent, dezvăluind dincolo de ea un tărâm de coșmar, un peisaj de foc și întuneric populat de siluete imposibil de descris. "Exact asta am intenționat," răspunse Grigore, iar pentru o clipă ochii săi străluciseră roșu. Fiecare blestemat trebuie să se întoarcă de unde a venit. Cu un gest brusc, Grigore smulse cruciulița de argint de la gât și o aruncă în fractura din realitate. O explozie de lumină orbitoare inundă biserica, iar toți cei prezenți își acoperiră ochii. În zori, când ultimele cuvinte ale ritualului fură rostite, doar jumătate din sătenii care intraseră în biserică mai respirau. Dar ochii lor erau diferiți acum, umani, plini de lacrimi și recunoștință. Pe podea zăceau trupuri carbonizate ale celor care nu supraviețuiseră, dar nu erau trupuri umane. Erau forme de coșmar, pe jumătate umane, pe jumătate demonice, prinse în momentul transformării finale. Părintele Grigore, epuizat și îmbătrânit parcă cu 10 ani, ieși ultimul din biserică. Părul său, care fusese negru când venise în sat, era acum complet alb. Ochii săi, odată limpezi, erau acum umbriți și adânciți în orbite. Mâinile îi erau acoperite de cicatrici ritualice care pulsau ușor în lumina zorilor. În urma sa, porțile lăcașului de cult se închiseră singure, iar un fulger lovi turla, aprințând-o. Dar flăcările care mistuiau acum biserica nu erau normale. Aveau o nuanță violetă și consumau structura cu o viteză imposibilă. Din mijlocul flăcărilor, sătenii putură auzi țipete, țipete care nu aparțineau acestei lumi. Când biserica se prăbuși, pământul de sub ea se crăpă, înghițind ruinele. Din crăpătură ieșiră aburi sulfuroși, iar apoi, la fel de brusc cum apăruse, pământul se închise la loc, ne lăsând nicio urmă a bisericii care stătuse acolo timp de secole. În locul unde fusese altarul, apăru un copac cum nimeni nu mai văzuse vreodată. Scoarța sa era neagră ca tăciunele, iar ramurile sale contorsionate nu aveau frunze, ci ceea ce păreau a fi mâini umane miniaturale, care se deschideau și se închideau lent, parcă implorând ceva. Nimeni nu știe unde a plecat părintele Grigore după aceea. Unii spun că a murit în drum spre episcopie, carnea dezintegrându-i se de pe oase, până nu a mai rămas decât un schelet care încă se mișca. Alții că s-a retras într-o mănăstire îndepărtată, unde călugării îl țin încuiat într-o celulă de piatră și îi aduc jertfe la fiecare lună plină. Cel mai bătrân localnic susține că l-a văzut intrând în pădure, urmat de umbre care nu aparțineau acestei lumi. Spune că înainte de a dispărea în întunericul copacilor, Grigore s-a întors și pentru o clipă, foarte scurt, a avut chipul tuturor preoților care veniseră în Valea Umbrelor și dispăruseră. Dar sătenii din Valea Umbrelor știu adevărul. În fiecare an de ziua ritualului, ei lasă pe ruinele bisericii o lumânare aprinsă și o sticlă de vin roșu. Iar dimineața, lumânarea e arsă complet, iar sticla goală. Căci unele sacrificii cer un preț ce trebuie plătit pentru totdeauna. Povestea părintelui din Valea Umbrelor a devenit o legendă șoptită printre tinerii preoți. O poveste de avertizare despre sate izolate unde luna plină aduce mai mult decât lumină în noapte. Și despre cum uneori mântuirea vine cu un preț pe care nu toți sunt dispuși să-l plătească,